Și zi azi, oameni buni, bună. E luni, am înțeles, hai fi bun. Asta înseamnă că s-a început săptămâna de muncă. Care dracul s-a început săptămâna de muncă? 3 săptămâni non-stop, nu-i... Scuzați-mi odorașul de la ochi. Scuzați, s-a dus? De așa mai de la distanță. Să vă reghez această cafeală și mi-am dat seama că vreau o schimbare radicală în viața mea și vreau să o fac. Schimbarea să se producă. Hai, produte! Produte! Și vorba și eu când n-am și fac și am și fac. Și uitați-vă, am făcut schimbarea, e mult mai spațios, mai larg. La Versace face subtracții și ne poate să repare patul ăsta, să-i dai alt stofă, vă rog, dacă cunoașteți unul. Eu în living am făcut curățenie, dar știu că la bucătărie echipurile zici că este lucruri la femei. Unde ești femeia mea și cu rapă nu este aici. Nu ești gospodină deloc. Vin și fă curățenie, uite, poftim, na. Zoniți și ești. Deci, ca să fiu înțeles corect, am nevoie de cineva care restabilește mobila, nu care face mobil. Cei care pot să schimbi culoarea asta, că de asta e vechi. E ca la asta, vă rog, dacă dați un număr de la ăștia. Da. Ziua, prieteni, Doamne, Dumnezeule, toată ziua asta am stat ca o putoare, știți că stă putoarea, doarme, se trezește și iar doarme și se trezește. Mă uit la vasele și le uit la mine și ele sunt cât zic, Emile, bagă-ți laba și dăm coleac de apă pe deasupra. Am să ne apucăm, nu voi și de ghine când o zi întreagă nu faci nimic, pur și simplu stai și lenevești. Așa că la mine astăzi ziua a fost destul de prosperă în acest domeniu, dar asta nu înseamnă că de seară n-avem 3 nunți. Una în Chișinău, la Orhei și la Florești. Mișetișor! Să-ți măi ceva ca o gospodină adevărată, am să mă laud cât de gospodină sunt eu și cum le-am ordonat la vasele astea să spele singure, ele s-au spălat, gunoaiele le-am strâns, tăte, ghine și frumos, pot deja să mă transform. Wow, tătă viața am vrut și eu iepuraș și nu ni s-a primit, tot oaia a rămas. Bună seara. Of, tot ziua am lodărit, dar mult pe seară m-am pornit la vânat. Aici avem în Chișinău, pe urmă la Arhei, pe urmă la Florești. Adică u nas este clientura. Вот, смотрите, да. О, Stiverească crucea lui Dumnezeu. Iartă-mă. Mă duc să-mi iau țfitočki și gata. Ce fiu